Hei, bună dragilor! E o zi foarte importantă astăzi. E despre mărturisiri și despre vise așa și despre dorințe și aș vrea să le împărtășesc cumva cu voi. După cum știți, mai mulți dintre voi, mare parte sau o mică parte, nu știu dacă chiar e mare, de curând, de câteva luni de fapt, am intrat pe o platformă. Am considerat că este șansa mea. A fost momentul meu și șansa mea. Eu am terminat un liceu, am terminat ca tehnician instalații electrice. Am dat bacalaureatul, dar nu am intrat la o facultate, nu am continuat studiile, după care m-am angajat ca și vânzătoare. Am fost mulți ani în firma părinților și acum de când am bebelușul mic, mi-am dat seama că nu e ok ce fac și mi-ar trebui altceva. Și în momentul acesta sunt acasă, sunt cu bebelușul este mic, are 1 an și 4 luni, nu lucrez. În schimb, când va face 2 ani, ce să vedeți, ca oricare mamă va trebui să plec la serviciu sau să fac ceva, să aduc un venit suplimentar în casă. Și într-o dimineață, să-i dea Doamne sănătate și ei și celui care a făcut această, cum să spun, întâlnire posibilă, să zic așa, Paula, care a devenit sponsora mea și îndrumătoarea mea și coechipierul meu de bază, a luat legătura cu mine necunoscându-mă, mi-a spus, uite, despre asta este vorba, ți-ar plăcea? I-am zis, nu știu ce să zic, nu-ți promit nimic, în schimb voi intra un pic să văd despre ce este vorba. Eu, nemai făcând network marketing până în momentul acela, am încercat o lună de zile înainte să fac ceva, dar nu am fost mulțumită și nu a fost chiar ok, chiar ce căutam. Și după 3 zile de prezentări și 3 zile de Zoom-uri, am zis da, e foarte interesant, este o idee genială, este șansa pe care o căutam și pe care o așteptam să fac ceva mai mult, să evoluez, să nu mai fiu vânzătoare și să fiu mândră eu de mine și familia mea de mine, că e foarte important asta. Să câștig bani, să aduc un venit suplimentar în casă și cum să vă spun, să avem viața mai frumoasă, să avem viața mai plină de plimbări, călătorii, adică cumva să elimin din vocabularul nostru al familiei cuvântul economie. Bun, deci eu vânzătoare, da? Acum mămică, mi-am propus ca timp de 1 an de zile să fac în fiecare zi câte un filmuleț. Să fac câte un filmuleț, în primul rând pentru mine, în al doilea rând pentru cei care îl vor vedea, poate îi voi inspira, nu se știe, poate vă regăsiți cumva în povestea mea, poate v-ar place să aveți un venit suplimentar în casă, de ce nu în euro și cu câteva zerouri bune în coadă la suma lunară câștigată. Și sincer mi-ar place să locuiesc undeva, poate în altă parte, poate pe malul unei ape, poate undeva unde să pot pescui, pentru că e plăcerea mea, undeva unde să simt aer curat, poate undeva la munte, poate nu am stabilit și definit foarte bine ce-mi doresc. Oricum îmi doresc mai mult de la viața din momentul ăsta.
e prea puțin ce avem. Ok, avem o casă, avem un apartament de fapt, avem o mașină destul de bună, dar se poate și mai bine oricând, deci nu așa. Noi suntem sănătoși, în schimb soțul e nevoit să plece în continuare în străinătate și nu se poate bucura de viață, de copil alături de mine, care stau în permanență cu el. Și e o decizie pe care am luat-o, sunt foarte fericită de decizia aceasta. Voi încerca să filmez, sper să-mi și iasă, voi încerca să filmez în fiecare zi. Voi filma prost, am intrat într-un curs de imagine de puțin, adică nu de foarte mult timp, învăț tot ce este acolo, cum se face, cum așa. Voi încerca să filmez și sper să reușesc să filmez în fiecare zi, să vă spun evoluția mea, să vă spun pașii pe care îi fac zilnic și de ce nu să-mi rămână mie amintire. Vreau ca în anul acesta să ating, să am o sumă, să spun, de 500 de euro, de 1000 de euro care să vină lunar. Și nu cred că este imposibil, adică cred că, de fapt, sunt convinsă că nu e imposibil. În funcție de timpul pe care îl voi aloca, în funcție de modul în care voi aprofunda tot ce învăț și voi pune în aplicare tot ce învăț. Cam atât, un an de zile. Dacă vă place să vedeți ce fac și cum îmi merge zilnic și cam cum lucrez, cu mare drag, eu vă aștept să mă urmăriți. Voi încerca să postez și pe Facebook, ca să, o să fac o trecere de la Facebook la YouTube, unde am mai pus câteva filmulețe, în schimb între timp le-am șters și a rămas doar unul, cu mine și cu fetița mea. Și da, vreau să văd chiar eu evoluția, v-am spus, nu va fi ceva filmulețe de calitate sau imagini wow, dar va fi din ce în ce mai bine, sunt sigură de lucrul acesta. Voi încerca să mă autodepășesc, să evoluez în tot parcursul anului și cam atât. Da. Vă pup, mulțumesc frumos că m-ați urmărit, sper să vă regăsiți cumva în felul meu de a fi, să vă placă ce vă spun, că e așa, la prima vedere, în general nu filmez un filmuleț și apoi mai filmez unul și mai filmez unul și mai filmez unul, nu, totul este cum îmi vine, așa le postez, ca să fie totul autentic, să fie totul bine, ca să nu fie rău. Vă mulțumesc, vă pup pe toți și să ne auzim cu bine!